Bună, pinguinul meu drag și scump! E duminică și este special tot de duminică. Astăzi m-am gândit să facem o poveste puțin mai specială, pentru că începe facultatea. O facultate începe școala și facultatea în același timp. Și m-am gândit puțin să-ți povestesc cum a fost prima zi de facultate. Bun, să începem! Prima zi de facultate. Și pot să spun că am făcut facultatea la Universitatea din Petroșani și a fost una dintre cele mai faine experiențe care le ai ca și student, să spunem așa. Când te simți apreciat, te simți încurajat de persoanele din jurul tău și cea mai bună facultate în care aș fi putut merge. Am avut două opțiuni, una a fost Universitatea din Petroșani și cealaltă Universitatea din Târgu Jiu. Și bineînțeles că am ales Universitatea din Petroșani. Și o să-ți mai spun eu niște povești. Acum, să începem cu prima zi de facultate. Mi-aduc aminte că, prima zi de facultate, eu având apartament în Petroșani, am stat la apartament, n-am stat în cămin. Și prima zi de facultate, mă duc la facultate, frumos, mă îmbrac în hainele de duminică, cum se zice, știi? Și mă duc la cancelarie să-mi iau orarul pentru ziua respectivă. Era o zi de marți, mi-aduc aminte, nu mai aduc aminte exact data în care am început atunci. Dar era marți, mă duc să-mi iau orarul și mă duc acolo frumos, unde era cancelarie la noi, la IME. IME înseamnă Facultatea de Inginerie Mecanică și Electrică. Și mă duc acolo să-mi iau orarul, mă întâlnesc acolo cu o colegă care era la fel de debusolată, de-aia fiind din altă grupă, știi, era pe grupa noastră. Mă duc, văd orarul, prima oră, acolo a stat cred că vreo jumătate de oră, numai n-am închizit la orarul ăla, pentru că nu înțelesese nimic, atât de aglomerat era orarul ăla. Și în ziua respectivă aveam 3 cursuri. Aveam matematici speciale care începuse deja la ora 9, era 9:20. După aceea am avut teoreme sau ceva genul ăsta. Nu era teoreme, era, dacă mi-aduc bine aminte orarul, după matematici speciale am avut o pauză de o oră și după aia al doilea curs nu s-a mai ținut și al treilea curs n-am mai fost. Că tot la fel nu s-a ținut, ca fiind prima zi, dar matematici speciale s-a ținut. Și intru în sală, adică mă duc ca o sală prima oară și mă uit acolo, mi-am aminte că eram cu asta colega și avea același curs cu noi. Primii 2 ani face același curs, chiar dacă sunt grupe diferite, acolo face același curs în primii 2 ani. Având același curs cu noi, hai să căutăm sala. Caută, scrie acolo la 1. Ne-am plimbat, etajul 1, etajul 2, etajul 3 al universității. Ai în corpul celălalt, am și 3 corpuri. Stai eu, mă învârt, după vreo jumătate de oră de învârtit, le spun aștia, fată, stai așa, ușor. Ce scrie acolo, A1? A1, nu cred că vine de la Amfiteatru 1, 2, 3, pe care noi tot trecem pe aici ca nebuni. Să uite la mine, să știi că ai idee bună. Păi atunci hai de dracu să vedem aici ce e înăuntru. Bun, mergem înăuntru, la ușă, frumos, așa, știi? Și am zis, bună ziua, aici se țin matematice speciale? Se uită profesorul ciudat la mine, știi? Și el, intră. Am intrat în curs, bineînțeles, frumos, așa. Stau, începe profesorul. Bun, hai să reluăm pentru cei care au întârziat. Eu sunt profesorul respectiv, nu o să dau numele profesorilor. Eu sunt profesorul respectiv și cu mine veți face matematici speciale. Vă spus, aveți voie la o singură absență, nemotivată, în rest dacă faceți absențe nu vă prezentați la examen, adică nu o să luați examenul dacă vă faceți mai multe absențe. Și am zis, n-aveam de gând să fac. În primul an eram
n-aveam de gând să fac nicio absență, eram cu minte, nu facem absențe, nu chiulim, nu, deci. Bun, să aveți dreptul la absență, este ok, bun, și să nu întârziați la cursuri, chestii de genul, da, bun. Și până începe cursul. Și începe să-mi înșire pe tablă formule. Spune-mi acum că eu am fost marță la matematică. Nu mi-a plăcut niciodată matematica. Deci matematica, o materie pe care eu nu i-am înțeles sensul. Acum îl înțeleg. La vârsta asta, atunci chiar l-am înțeles-o. Și a fost o materie care mie mi se părea pur și simplu inutilă. Mă refer pe modul că noi, ca lumea, am evoluat și putem să facem și să spunem, putem să facem calculele din matematică într-o aplicație, într-un calculator, în orice. Și eu mă gândeam pe modul ăla, pentru ce trebuie să învăț eu toate formulele vieții, ca să le știu eu, de ce când există o aplicație pentru formula respectivă, o pui acolo și... Dar nu. Bun. Am făcut matematici, 4 matematici. O să ți le spun fiecare în parte, dar asta a fost, să spun cum au fost și examenele la el, dar astăzi vorbim despre prima zi de facultate. Bun. Revenind la poveste, începe să înșire formulele. Lecția se ținea pe un slide. O să-ți las aici niște idei cum se ținea și ce gen de formule erau. Și când m-am uitat la lista aia, îmi gândeam, mă uita la asta de lângă mine, asta se uita ciudat la mine, ăla din spate deja se uita ca prostul. Eram, să spunem așa, eram 3 grupe acolo și eram vreo 20, care trebuia să fie vreo 80. Eram vreo 20, eram, ok. Bun, și începe profesorul, că trecem peste astea, că astea sunt cultură generală, astea le știți deja din liceu. Și am pe modul, fratele meu, cultură generală de vreo 10 pagini de slide-uri eu n-am mai văzut. Adică cultură generală pentru... Știi? Și am pe modul... ok. Bun, am ieșit din curs. Zate la cursul după o oră jumate în care profesorul ne-a explicat teoreme și noi ne-am făcut că înțelegem, adică eram varză, ne uitam am intrat boi și am ieșit mai boi decât a fost, adică n-avea nicio logică să stăm acolo. Am să mergem cu toții la o cafea, am fost la băut o cafea, am cunoscut toți colegii, o să-ți mai spun eu povești și despre niște colegi, cum ne-am cunoscut. Bine, colegi, eram 3 din grupa mea și restul din alte grupe, dar, mă rog, colegi. Așa, și cam asta a fost prima zi de facultate. Esențialul e că prima zi am intrat direct, cum se zice, în pâine, în matematici speciale. Eu care toată viața la matematică am avut numai nota 5 și 6. Și altă poveste, o să spun cum am luat a 3-a cea mai mare notă la bacalaureat. Dar asta cred că o să țin pe săptămâna viitoare. Până săptămâna viitoare, pinguinul meu drag și scump. Ăsta este special tot de duminică. De acum o să mai diversificăm puțin, o să mai facem și povești de genul. Să mai povestesc ce tâmpenii am mai făcut eu și prin facultate și în generală. Dar până duminica viitoare, ai grijă de tine și de mami. Nu uita că tati te iubește. Să fii cu minte. Și ne vedem duminica viitoare. Bye!